gust deosebit, au început să se coacă prunele. Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Vine toamna și toamna întotdeauna se numără boboci. Ați văzut, nu știu dacă s-a prins pe filmare, un uliu tocmai vâna o păsărică. Asta este, suntem la țară, este frumos, dar să revenim la prunele noastre. Și așa cum spuneam, toamna se numără boboci, adică toamna vedem roadele de peste an. Bineînțeles, dacă noi am contribuit și am avut grijă de grădinile noastre sau de livezile noastre și bineînțeles dacă Dumnezeu ne-a binecuvântat cu toată această bogăție, cu fructe multe, cu prune, cu mere, cu pere, cu gutui, cu legume și așa mai departe. Dar ce ne facem noi în momentul în care pur și simplu fructele noastre ajung să se pârguiască, dar deodată cad toate jos și nu mai le putem valorifica? Ei bine, din experiența mea, pentru că m-ați întrebat din foarte multe ori despre acest aspect, m-am gândit să luăm puțin și să detaliem 3 factori principali care ar putea contribui și care ar duce la acest aspect. Și bineînțeles că m-am gândit să structurez acest videoclip, de fapt și de dreptul să fac 3 videoclipuri scurte în care o să prezint câte un motiv în fiecare, 3 dintre cele mai importante, pentru că pot fi o multitudine care pot duce la acest rezultat. Și să începem cu primul, cel mai important, din punctul meu de vedere și din experiența mea. Este vorba despre viespea prunelor. Acea insectă de culoare neagră, puțin alungită, pe care o vedem că bâzâie agale prin pom, în special la prun, în momentul în care încep să cadă primele petale ale florilor acestor pomi. Ei bine, acea insectă este cauza principală pentru care găsim o sumedenie de prune sub pomii noștri. În general, în sfârșit de iulie, început de august, ele încep să cadă masiv, dacă nu chiar total, iar acest lucru se dăunează acelei insecte. Care este soluția și cum o putem combate? Bineînțeles, o putem combate chimic, în livezile în intensivele mari, în livezile mari, dar noi vorbind pe acest canal în special despre grădinile mici și mijlocii sau despre câțiva pomi pe care avem în curte, se poate combate și prin metode bio. Există 2 pe care le cunoști, pe care dau randament. Prima este să atârnăm săculeți de naftalină în pomii noștri și va ține la distanță această viespe, iar cea de-a doua este să dăm foc la bucăți mici de cauciuc, exact la baza pomului, bineînțeles să nu dăm foc pomului, ca acel fum să atingă pur și simplu coronamentul pomului. Eu, având o grădină mică, nu folosesc și nu încurajez chimicalele, să spunem așa, folosesc numai metode bio și după cum vedeți, rodul meu este destul de bogat. Ba chiar am unii ani în care se rup pomii, cum s-a întâmplat și în acest an pentru că am fost plecat în concediu și n-am știut că o să se îngreuneze foarte tare. Hai să vedem dacă putem detalia puțin. Uitați, se vede aici în spate, dar nu e nicio problemă, îi vom repara la toamnă. Poate că cineva îmi va spune nu le-ai pus tutor, nu le-ai pus pârghii și așa mai departe. Lăsați că nu este nicio problemă, vom repara acest aspect. Iar în unii ani producția este puțin mai slabă, dar măcar știu sigur că mănânc ceva sănătos. Așa cum v-am spus, pentru grădinile mici și mijlocii se pot aplica și aceste metode bio. Pentru metodele chimice trebuie acționat exact atunci când acea insectă își face apariția, în special la căderea primelor petale. Mergeți și stropiți cu un insecticid sistemic, mergeți la orice farmacie fitosanitară și cereți insecticid sistemic pentru viespea prunelor, pentru că ea este cauza principală și veți găsi cu siguranță cum să combateți acest dăunător. Bineînțeles că pot fi mai multe cauze și tocmai de aceea o să fac 3 videoclipuri în care o să prezint cei mai importanți factori, dar până o să mai discutăm puțin de această viespă, hai să vedem dacă eu am prune căzute sub pruni sau nu. Și să începem cu acest prun, cu cel din spatele meu. După cum vedeți, rod este destul de bogat în el și acolo de asemenea și haideți să vedem dacă avem prune sub el. Sunt câteva, nesemnificativ, din cauza unei vijelii care a fost azi noapte, dar în special nu am probleme cu această viaspă. De ce? Așa cum v-am spus, pur și simplu am aplicat câteva metode bio și vedeți că rodul este destul de puternic, destul de intens. Se poate vedea că fructele prezintă urme care ne dau de gol că ele nu au fost tratate și această viaspă nu își face prezență.
Ei, dragilor, și încă un aspect foarte important de care vreau să ne aducem aminte, pentru că acest fenomen nu poate fi stopat decât într-o anumită condiție. Acum, pentru unii dintre dumneavoastră care deja cunoașteți și luați atitudine împotriva acestei viespi când este vorba despre ea, vi se pare banal ceea ce explic eu. Și vă înțeleg, dar sunt și oameni care abia s-au mutat la țară sau care nu au cunoștință sau care acum vor să înființeze o livadă sau pur și simplu au câțiva pumișori și sunt sigur că au nevoie de aceste informații și pe cei care cunoașteți și aveți experiență, chiar vă rog frumos să lăsați comentarii pentru că sunt sigur că vor fi de folos cuiva. Ei bine, acest aspect important de care vreau să țineți cont este că acest fenomen nu poate fi stopat sub nicio formă în momentul în care prunul începe să verse prunele, așa cum se spune, acele prune fulgerate, cum se numește în limbajul tradițional. Nici la începutul lui iunie, nici la sfârșitul lui iulie, nici la începutul lui august. Acest fenomen, dacă este vorba despre viespea prunelor, nu poate fi stopat decât primăvara, când încep să se scuture primele petale ale pomilor, prin metode chimice, atunci când venim și stropim cu un insecticid sistemic, în special nu de contact, pentru că cel de contact nu își va face treaba. Sau aplicăm metodele bio. Doar atunci putem să combatem acest fenomen dacă este vorba despre viespe. De ce? Pentru că putem culege foarte multe informații în momentul în care ne uităm la prunele căzute pe jos și le analizăm. Pentru că, așa cum se vede în acest caz, această prună este pur și simplu stafidită și de o dimensiune mai mică. Aceasta prezintă puțin clei. Aceasta pur și simplu nu are codița de susținere. Sau ne putem uita, bineînțeles, în pom, dar în special prunele de pe jos le putem analiza puțin și vedem cum este pruna. Este mică, este veștejită, poate fi o cauză. Este normală, poate fi o cauză. Prezintă clei, poate fi altă cauză. Dar aceste lucruri le vom discuta în videoclipurile următoare. Iar acum, dragilor, în încheiere, un mic punct. Cum ne putem da seama dacă într-adevăr fenomenul din grădina noastră este provocat de viespea prunelor? Pentru că, așa cum am spus, pot fi o multitudine de factori care să ducă la acest rezultat. Ei bine, luați de pe jos 10 prune. Acele 10 prune le secționați cu ajutorul unui cuțit până ajungeți la sâmbure, indiferent dacă acesta aderă sau nu aderă la pulpă. În cazul meu, aderă la pulpă. Extrageți sâmburele de acolo și îl spargeți. Dacă peste 50% dintre ele prezintă o larvă în interiorul sâmburelui, atunci sigur atacul este provocat de viespea prunelor și veți ști că în primăvară, atunci când petalele florilor încep să cadă, veți acționa ori cu soluții chimice, ori cu soluții bio, după cum credeți dumneavoastră de cuviință și cu siguranță veți stopa acel fenomen, pentru că, așa cum v-am spus, în funcție de cum arată prunele de pe jos, pot fi mai mulți factori, o multitudine, pot fi carențe, pot fi boli și așa mai departe, dar despre acest lucru o să vorbim în videoclipurile viitoare. În încheierea acestui videoclip, dragilor, vreau să vă mulțumesc pentru atenția acordată, vreau să vă mulțumesc pentru sprijinul dumneavoastră pe care mi l acordați creând această comunitate extraordinară în care ne-am strâns peste 60.000 de persoane, deși nu vine să cred acest lucru. Țineți cont de ceea ce v-am spus eu, uitați-vă în sâmburii acelor prune, poate v-ați întâlnit cu acest fenomen, soluțiile sunt foarte simplu și la îndemâna oricui. Sper că v-a fost de folos acest material, sper că am tras un semnal de alarmă. Vă puteți documenta suplimentar în mediile online, pentru că acolo găsiți foarte multe lucrări de specialitate făcute de oameni cu suflet mare, special pentru dumneavoastră, și astfel veți înțelege întreg procesul și întreg fenomenul și dumneavoastră veți ști să luați atitudine și să aveți în grădina dumneavoastră cele mai bune și totodată cele mai sănătoase fructe. Până la următorul videoclip eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!